Salutări și bine ați venit la magazincovoare.ro, locul cu cele mai multe traverse și covoare la cele mai convenabile prețuri pentru locuința dumneavoastră. Astăzi vă prezint următoarea traversă cu forme geometrice, nuanțele ei fiind de bej-verde, foarte ușor de asortat în locuința dumneavoastră. Grosimea ei fiind de 1,5 cm, iar țesătura ei fiind antiderapantă. De asemenea, în cadrul atelierului nostru, atât covoarele cât și traversele pot fi modificate și festonate la dimensiunile dorite de dumneavoastră. Festonarea propriu-zisă se lucrează atât cu ață în nuanțele covorului, cât și cu gută pe spatele festonului pentru o prindere solidă, aceasta asigurându-i o durabilitate mai mare în timp. Nu ezitați, achiziționați-o acum și bucurați-vă de ea alături de întreaga familie. Vă mulțumim!